Salutare lume, eu sunt Buleț, bine m-am găsit la un video explicativ. În acest video explicativ vreau să vă spun că sunt 100% nervos pe YouTube because nu știu de ce încurc româna cu engleza, pentru că m-a enervat foarte tare vidcast-ul. Nu vreau să spun nimic despre, doar că este o rețea de toată prostia pentru mine, eu m-am convins. Și sper să nu fie așa cum cred eu, să fie o rețea de bună, de calitate mai bună, pentru că ce am făcut eu pe channelul meu cel vechi, adică pe channelul la Slurp 7, pur și simplu am plecat pentru parteneriat și am primit e-mail-ul după, cred că vreo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vreo 10 zile, cam așa am primit e-mail-ul, în care îmi spune că nu poți fi acceptat în comunitatea vidcast deoarece nu știu ce cu limita admisă de view-uri și subscriber. Am aplicat doar așa la băză să văd dacă îmi dă cineva ăla și cred că tipii ăștia au luat-o prea în serios și de acolo n-am fost nici frumos din partea mea să fac la băză, dar just for fun, man, trebuie să se supere toată lumea pentru că am aplicat. Plus că n-am văzut nicio restricție de subscriber care scria acolo: please do not applicate, don't have 50 subscribers, 1000 views. Deci n-am văzut niciunde să scrie chestia asta și eu nu mă aplicam. Deci, în fine, toată activitatea de pe Slurp 7 va fi continuată pe channelul ăsta. Și până nu mi-au microfon nou, o să ne fac câteva videoclipuri. Da, cum să nu. Uite acum arată despre asta. Deci, și cred că în timp ce filmez eu ăsta, episodul 1 din Survival Let's Play sau ceva de genul se randează, ceva o serie cu Minecraft care îmi vine mie prin cap acum. Mi-a venit atunci, ok. Deci, channelul ăla e deschis, puteți face ce vreți cu el, să-l aruncați, să dați subscribe, dislike la toate videourile care nu le mai am niciunul, tot faceți ce vreți cu el, nu mă mai interesează. Deci, pur și simplu, channelul ăla a fost a big mistake to create him. So, până nu mi-am microfonul, voi face doar un videoclip cu Minecraft, unul singur. Și sper să rezist, că eu când mă apuc de videoclipuri nu mai termin deloc. Deci, asta a fost cu video ăsta. Bye bye!